Conform datelor Direcției de Sănătate Publică, în ultimele 24 de ore în județul Buzău au mai fost confirmate 30 de cazuri noi de îmbolnăvire cu noul coronavirus. Pacienții nou confirmați au vârste cuprinse între 5 luni și 81 de ani și au fost internați la Spitalul Municipal Râmnicu Sărat și la Spitalul Județean de Urgență Buzău. Astăzi, 13 iulie, situația epidemiologică la nivelul județului Buzău se prezintă astfel. Numărul total de persoane confirmate pozitiv cu COVID-19 a ajuns la 824, numărul de persoane vindecate și externate din unitățile sanitare a ajuns la 530, iar numărul total de decese cauzate de COVID-19 a ajuns la 24. Conform datelor Direcției de Sănătate Publică, în ultimele 24 de ore, în județul Buzău, au mai fost confirmate 30 de cazuri noi de îmbolnăvire cu noul coronavirus. Pacienții nou confirmați au vârste cuprinse între 5 luni și 81 de ani și au fost internați la Spitalul Municipal din Râmnicu Sărat și la Spitalul Județean de Urgență Buzău. Tot astăzi a fost înregistrat și un deces al unui pacient confirmat cu COVID-19. Este vorba despre un bărbat de 80 de ani internat la Spitalul Clinic Colentina. Un alt deces al unui pacient confirmat COVID-19 a fost înregistrat în cursul zilei de duminică. Este vorba despre un bărbat în vârstă de 80 de ani internat la Spitalul Clinic Colentina din București, cu alte comorbidități, precum boală cardiovasculară, hipertensiune arterială, hematom subdural cronic acutizat, emisfera cerebrală stângă. Pentru a diminua pe cât posibil riscul propagării virusului, autoritățile au făcut mai multe controle în tot weekendul în zonele de risc din oraș, baruri, cafenele, dar și în parcuri.